Capitolul 3. În ghearele disperării Ce se întâmplase? O maimuță mare se ascunsese, nu din întâmplare, în contrabas și a stat la pândă până ninigra i-a căzut în mână, adică în laba ei păroasă, și a dus-o apoi cu ea acasă, la puii ei, care-i ceruseră să vie de la iarmaroc măcar cu o jucărie când colo și mai și era o jucărie vie. Biata ninigra, câte nunghite de la șase maimuțici dezlănțuite. Pe mai maimuțica întâi o cheamă Pix, pe maimuțica doi o cheamă Kix, pe maimuțica trei o cheamă Piki, pe maimuțica patru o cheamă Kiki, pe maimuțica cinci o cheamă Puca, pe mai maimuțica șase o cheamă Cuca. Maimuțicile o dau de-a mai muțicile întrec măsura. Pe ninigra o tratează ca pe o minge. Pix o gâdilă și chix o împinge. Pichi o trage de coadă. Cuca o ia și o noadă. Puca de câte o ureche o mușcă. Iar cuca o închide noaptea în cușcă. Cușca e sus, în copac. Ce mă fac? plânge ninigra. Ce mă fac? Noaptea este foarte neagră și e foarte frig afagră. Dacă aș fi rămas lângă aligru, nu mi s-ar fi întâmplat nimigru. Noaptea cerul nu e de mătasă, ci din pânză foarte groasă, încât nu poate răzbi prin ea nici măcar un ac subțire de stea. Și jungla e ca o fiară mare cu zeci de glasuri, cu sute de ghiare și nu știi când te pândește din față, din spate, iar ninigra scâncește și plânge lacrimi grele, care în ursuza noapte sunt singurele stele. Apoi ninigra doarme și visează alături de aligru, în plină amiază, în iar marocul pe care nu l-a uitat. Aligru cântă la pian, inspirat, iar ea dansează pe melodia dulce și nouă, când în patru labe, când în trei, când în două. Dar iată, vine dimineața, când cuca și cu sora ei, puca năuca, o scot cu țipete din cușcă, și iar o dau de-a dura și o mușcă cu pix și cu chix și cu pichii și cu kiki, sub ochii înduioșați ai mămichii.